Saltă-l eu sunt Andrei și bine vă o joc pe canal. Se numește Turbo Dismount. Fuck. Copyright. The fuck is copyright? Și ce punem? Niciunul. Jocul îl aveți în descriere. Așa. Și da. Asta. Ia să vedem. Deci, suntem aici. Putem să punem, de exemplu, aici. O să ne punem. Ai cu mașina asta. Mă distrez cu asta. Hai să punem rampe. Ceva aici. Uite, ai. Nu. Ce nu aici o să trec. Așa. Așa. Revin imediat. Chiar ai revenit. O să punem undeva pe acest om. Oh my god. Am auzit că așa nu poți să-l pui. Așa oare? Să uite. Hai să dăm așa. Ceva dureri, hai să vedem. What the fuck is lag? Ouch. Oh my god, nu mașina nu face chip de... Așa l-am. Chiar dacă nu conduc. O să mă vedeți. Hai să dăm reset, doctor. Cred să fiu am plictisit. Hai să punem pe un bun ce stă la volan. Oh my god. Hai first person. Oh my god. First person. Să punem... cred că sunt pe buton. Așa, și putem vedea din mașină. Desigur, hai. Nu chiar am dat mai rapid. Ce are mă ăsta? What the fuck? Jesus. Bă. Oh my god. Păi, omul e în neregulă, frate. Adică nu scoate. Nu. Oh my god. Hai mă, lagă. Să nu avem. Hai select level. Asta e să vedem. Asta e 2. Așa. După cum vă vedeți, se dă și ce fără de acum. Ia uite. Cum vedeți, se mișcă foarte încet. Jesus. Uite mai încolo. Așa, uite să săraci. 16. Da, uite ce săraci. Așa. Uite mă.
asta. Rapid. Așa. Așa și uitați ce fain se plasează asta. What? Așa e mașina? Ok, acum să ne place. Oh my god. Asta în craci? Sau ceva? Oh my god! Știu că e la discotecă, mă. Hai să un first person. Oh my god! What the? Bă, nu mai scoate capul pe geam. Oh my god, pic. Nu știu, dar eu văd urât. Nu mai scoate pe geam. Oh my. Hai, scoate. Hai să vedem. Am scoate capul ăsta pe geam. Hai. Gata, nu mai capul. Gata. Așa. Puteți să vă distrați. Acest joc este în descriere. Puteți să... Și sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, ne vedem data viitoare. Pa!